Iar noapte eu l-am visat, am pe iubitul meu băiat, se făcea că-i supărat pe mine că am plecat. Tată, ai plecat departe în lume și n-ai sprijin de la nimeni. Tată, și n-ai sprijin de la nimeni. Măi, stai că nu mă judeca așa, că așa este viața, fără ca să pleci de acasă, să te sacrifici în viață. Am să muncești pe unde apuci și ultimul leu să-l strângi, și ultimul leu să-l strângi. Nu mai va Știi, băiatul meu cel drag, muncesc mult, dar mi-este drag, că știu pentru ce muncesc, că am două flori să le cresc. De-aia am plecat de acasă, să vă fac viața frumoasă, dacă o vrea Dumnezeu, să facă pe gândul meu. Doamne, nu vreau bani, nu vreau averi, doar micile cheltuieli, să avem strictul necesar. De-aia a strâns bani pe bani, să simtă familia, că am fost în Italia, măi. Nu vrea Dumnezeu vreodată, am visul să se adeverească, să dea Domnul sănătate, să muncesc, să fac de toate. Încă banul e ochiul dracu, muncești până te ia dracu, dacă nu știi să-l păstrezi, nu știi pentru ce muncești. Și o să vezi peste un an, te trezești că n-ai un ban. Dar să știi, băiatul meu, timpul trece foarte greu, mai am câteva zile și să vin din nou la tine. Să fim iarăși împreună, Doamne, despărțirea nu e bună.